ce faceți? Tot bine, tot frumos? Ați vă arătat un pacient, un caz fain. De ce? Pacientul e tânăr, dar să vedeți aici, din cauza că prea mult efort, adică în sensul că mergi pe jos o grămadă sau să faci antrenament de fă, adică soliciți foarte mult tendoane, mușchi, uitați cum se scurtează mușchii, uitați aici, unul mai sus, unul mai jos, vezi? Asta și nici nu se lasă. Dacă vrea să-l dau jos, îți respinge. Vezi? Da. Așa, și acum să vedem, ia întoarce, să vedeți și pe spate cât merge, ia, hai, ridică, ori amândouă, ăsta, ăsta merge, așa, vedeți, și ăsta, deja îl doare, nu poate. Că din cauza că au fost atât de mult solicitați mușchii și tendoanele, încât au început să scurteze tendoanele din cauza inflamației. Deci aveți grijă, nici prea mult efort într-un anumit domeniu sau o activitate nu e bună. Că vedeți că apar din astea. Și exact, cum să zic, se comportă ca și cum ar fi un accident vascular sau nu funcționează bine de la creier. Dar de fapt se scurta tendoane. De la prea mult activitate, inflamarea lor și asta rezultă. Deci aveți grijă de voi și hai, dacă v-a plăcut, dați un like și nu știu să aveți grijă de voi. Hai, pa!